Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Acest material apare la solicitările dumneavoastră. Mulți grădinari m-au întrebat anul acesta ce trebuie să facă ca să obțină recolte cât mai timpurii de castraveți. Și astăzi vom vorbi despre acest lucru, vom vedea cum se seamănă castraveții și ce trebuie să facem ca castraveții noștri să fructifice cât mai repede și prima noastră recoltă să fie cât mai timpurie. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Așadar, cu ce începem? Sigur că începem cu alegere semințelor. În ziua de azi sunt foarte multe soiuri și mulți hibrizi de castraveți. Aceștia pot fi de forme diferite, mărimi diferite și culori diferite. Aici nu vă pot recomanda nimic pentru că aici este vorba strict de gustul fiecăruia. Dar dacă dorim să obținem recolte timpurii de castraveți, aici este foarte important să alegem un soi sau un hibrid timpuriu. Cum ne dăm seama că acel soi sau hibrid pe care ni-l dorim noi este timpuriu sau târziu sau semi-timpuriu? Sigur că aici trebuie să ne uităm pe dosul plicului sau dacă avem plicuri cu semințe profesionale și pe astfel de plicuri nu scrie nimic, trebuie să intrăm pe site-ul producătorului sau pe site-ul distribuitorului și citim toate caracteristicile soiului sau hibridului pe care l-am cumpărat noi. Iată răspunsul la întrebările dumneavoastră pe care le tot primesc. Cum ne dăm seama ce soi sau hibrid avem? Timpuriu, semi-târziu sau târziu? Toate informațiile se găsesc ori pe ambalaj, ori pe site-ul producătorului sau distribuitorului. Iată, de exemplu, am aici un soi care se numește Vert Petit de Paris. Micul verde de Paris. Ce scrie pe ambalaj? Pe ambalaj scrie că perioada de vegetație este de 65 de zile. Acest lucru înseamnă că acest soi nu este timpuriu. Soiurile și hibrizii timpurii au perioada de vegetație 30-35 de zile. De aceea, dacă doriți să obțineți recolte timpurii, nu alegeți acele soiuri sau acei hibrizi care au perioada de vegetație mai lungă de 40 de zile, pentru că veți aștepta mai mult după prima recoltă. Așadar, alegem acei hibrizi sau soiuri care au perioadă de vegetație scurtă. De regulă, cei mai timpurii sunt hibrizii partenocarpici. Iată, de exemplu, avem acel hibrid despre care știe, cred că toată lumea, acest hibrid este cunoscut în multe țări din lume și acest hibrid se numește Ecol. Iată, acest hibrid este un hibrid timpuriu. Acesta este special pentru cultivarea în sere sau solarii. Și sigur că acest hibrid este foarte apreciat. Așa că dacă căutați un hibrid pentru cultivarea în sere sau solarii, puteți opta pentru Ecol. Al doilea lucru, când semănăm castraveții pentru producerea răsadurilor. Perioada de răsad la castraveți este scurtă. Ea este cuprinsă între 20-25 de zile. Dar atenție, ea poate fi chiar și mai scurtă de atât. Adică după 2 săptămâni de la răsărire putem deja să transplantăm răsadurile noastre în grădină sau sere sau solarii. Așa că nu este o regulă. Important este ca răsadurile noastre să aibă măcar o frunzuliță adevărată. Atenție, nu este de vreme deloc. Dacă răsadul dumneavoastră are o frunză adevărată, puteți deja să transplantați răsadurile dacă vremea vă permite și dacă perioada este optimă pentru transplantare. Când se transplantează răsadurile de castraveți? În grădină sau în spații protejate. Atunci când temperatura solului este de minimum plus 16 grade. Atunci când a trecut pericolul de îngheț și temperaturile nocturne nu coboară sub plus 14 grade. Iată, atunci putem să transplantăm castraveții noștri. La noi, în zonă, această perioadă este în jur de 15 mai. Așa că eu îmi voi transplanta răsadurile de castraveți în grădină în data de 15 mai. Important este să nu ne grăbim, pentru că în această perioadă am văzut deja câțiva grădinari care și-au transplantat răsadurile de castraveți de dovlecei în grădină. Este prea devreme. 1. Solul nu s-a încălzit. 2. Nu se știe
dacă a trecut pericolul, poate nu de îngheț, dar de temperaturi scăzute în timpul nopții. Așa că nici cu acest lucru nu ne grăbim. De aceea, iată așa se calculează când putem semăna castraveții noștri. Dacă eu transplantez castraveții în data de 15 mai, eu trebuie să îi seamăn în jur de între 20 și 25 aprilie. Eu voi semăna castraveții cam în 25 aprilie. Mai departe, cum se seamănă castraveții? Castraveții se seamănă cu mare grijă, pentru că, spre deosebire de roșii, castraveții nu suportă repicarea. Castraveții trebuie semănați din start în vase individuale și mărimea vaselor depinde de perioada de răsad, adică acea perioadă în care răsadurile își vor petrece timpul, viața în aceste vase. De exemplu, dacă răsadurile vor crește în vase până la transplantarea lor în grădină, dacă ei vor crește în vase timp de 15-20 de zile maximum, atunci ar fi de ajuns să semănăm castraveții în vase de 250 de mililitri. Dacă castraveții vor crește în vase individuale timp de 25 până la 30 de zile, atunci alegem pahare de 500 de mililitri. De ce? Pentru că sistemul radicular al castraveților se dezvoltă foarte repede, spre deosebire de sistemul radicular al ardeilor, roșiilor și altor plante. Și de aceea trebuie să fim pregătiți din start. Ce se întâmplă dacă semănăm castraveții noștri în vase prea mici și îi ținem, să zicem, avem pahare sau ghivece sau alte vase cu volum de, să zicem, 100 de mililitri, înălțime de 5-7 cm. Atunci rădăcinile vor umple foarte repede acest substrat, vor termina absolut toate micro și macro elementele din substrat și planta va începe să sufere. Cum se vede acest lucru? Frunzele încep să se îngălbenească și apoi se usucă și cad. Iată, asta se poate întâmpla cu castraveții. Planta se alungește, devine foarte subțirică, slab dezvoltată și, per total, din astfel de plante nu va ieși nimic bun. De aceea trebuie să fim pregătiți de la bun început. Un alt aspect foarte important este pregătirea corectă a semințelor. Semințele se pot semăna ca atare, adică în formă uscată, sau putem să le punem prima dată la germinat. Înainte să le punem la germinat, totuși ar trebui să le punem într-o soluție, să le scufundăm într-o soluție pe bază de microorganisme. Aici putem folosi biopreparate pe bază de tricodermă sau pe bază de Bacillus subtilis, pentru că așa semințele vor fi tratate de boli dacă acestea sunt prezente pe suprafața semințelor și atunci acest lucru de asemenea va ajuta ca plantele noastre să aibă o imunitate puternică. Și apoi le punem pe un șervețel umed sau pe hârtie igienică, acoperim și lăsăm la germinat. Și atunci când vedem că încep să apară primele semne de rădăcină, atunci putem să semănăm semințele noastre. Cum se seamănă castraveții? Castraveții se seamănă la o adâncime de 1 centimetru. Adică, pur și simplu, plasăm sămânța noastră în pahar și o adâncim la aproximativ 1 centimetru. Și apoi o acoperim cu pământ. Sau putem să o punem la suprafață și apoi acoperim cu 1 centimetru de substrat peste, cum doriți dumneavoastră. Și după ce am semănat semințele noastre de castraveți, putem să udăm substratul nostru și lăsăm ca apa să se scurgă complet. Și după aceea punem paharele noastre sau vasele noastre cu semințele proaspăt însămânțate într-o încăpere unde temperatura aerului constantă este în jur de 25-27 de grade, pentru că în cazul acesta plântuțele vor răsări în doar 2, maxim 3 zile. De foarte multe ori am fost întrebată cum este mai bine, punem prima dată semințele noastre de castraveți la germinat sau le semănăm uscate. Haideți să vedem
câteva cazuri. În primul rând, depinde de cantitatea semințelor pe care urmează să le semănați. Dacă dumneavoastră sunteți un legumicultor profesionist, sunt convinsă că nu veți sta să le puneți la germinat și apoi le semănați cu grijă ca să nu rupeți rădăcinile proaspăt apărute. Sigur că în cazul acesta semințele se seamănă uscate. Al doilea caz, dacă, de exemplu, cumpărăm semințe de castraveți, iar acestea sunt tratate cu fungicide. Cum ne dăm seama? În cazul acesta, semințele pot fi de culori diferite. Ele pot fi verzi, roz, albastre sau alte culori. Asta înseamnă că semințele au fost tratate cu fungicide și în cazul acesta, din nou, semințele se vor semăna uscate și nici nu va mai fi nevoie să le tratăm cu biopreparate pe bază de tricodermă sau Bacillus subtilis, pentru că ele deja sunt tratate. Iată al doilea caz când le putem semăna uscate. În rest, este la alegerea dumneavoastră. Anul trecut am făcut un experiment, pentru că și eu am fost interesată de acest subiect. Cum este mai bine să procedăm? Și am pus o parte de semințe la germinat, cealaltă parte am semănat semințele uscate. Și am ajuns la concluzie că toate plantele au răsărit în aceeași perioadă. Care este explicația? Atunci când semănăm semințele noastre corect și substratul este umed, l-am udat și îl acoperim pe urmă cu un capac sau cu o folie, adică nu lăsăm suprafața substratului să se usuce, sămânța noastră se află în umiditate și această umiditate este permanentă. Același lucru se întâmplă și atunci când punem semințele noastre la germinat într-un vas cu un șervețel umed și iarăși acoperim cu un capac sau cu folie. Practic, aceste semințe se află în aceleași condiții și ca rezultat plantele vor răsări în același timp, aproximativ după același număr de zile. Singurul lucru este că atunci când punem semințele noastre prima dată la germinat, știm cu siguranță din care semințe vor ieși plante. Adică acele semințe care nu au germinat nu se vor semăna, pentru că nu are rost să le semănăm. Sau putem să le semănăm doar să verificăm, poate ele vor germina puțin mai greu. Dar în rest, nu este nicio diferență. Dacă dumneavoastră, ca și concluzie, adică concluzia mea personală, subiectivă, este următoarea. Dacă suntem siguri de calitatea semințelor, dacă știm sigur că semințele sunt de calitate și rata lor de germinare este aproape 100%, este opțional, nu este obligatoriu să punem semințele noastre prima dată la germinat. Dacă am respectat toate regulile atunci când am semănat semințele noastre de castraveți, nu este nevoie să le mai punem la germinat. Dacă nu suntem siguri de calitatea semințelor, dacă semințele noastre sunt de la noi din grădină, din recoltă de anul trecut, există șanse ca aceste semințe să nu germineze 100%, atunci da, putem prima dată să le punem la germinat și apoi doar acele semințe care au germinat să le semănăm. Următorul aspect destul de important este temperatura. Temperatura este extrem de importantă pentru castraveți, pentru că, în primul rând, castraveții sunt iubitori de căldură. Castraveții nu suportă frigul, nu mai vorbim de îngheț, sigur că castraveții nu suportă de niciun fel înghețul, de aceea trebuie să fim foarte atenți și la acele condiții pe care le au castraveții noștri de la însămânțare și până la sfârșitul sezonului. Așadar, după ce am însămânțat castraveții noștri, trebuie să ținem vasele cu acele semințe pe care le-am semănat undeva într-o încăpere unde temperatura permanentă este de 25, 27 sau chiar 28 de grade. În cazul acesta, semințele vor germina în 2-3 zile și plantele vor răsări în 3-4 zile. Dacă temperatura va fi mai scăzută, atunci și semințele vor germina mai greu și plantele vor răsări mai târziu. De aceea trebuie să avem grijă de la bun început în ce încăpere punem aceste vase în care am semănat semințele noastre de castraveți. După ce au răsărit plantele noastre, trebuie să le ținem undeva unde temperatura permanentă este de puțin mai scăzută,
de 20-22 de grade. În timpul nopții, temperatura trebuie să fie de 16-18 grade. Și apoi, după o săptămână, temperatura trebuie să fie 24-25 de grade în timpul zilei și noaptea temperatura trebuie să fie cu câteva grade mai scăzută decât temperatura din timpul nopții. Încă un lucru. Atunci când nu este soare, dacă producem răsaduri în casă, dacă nu este soare, atunci trebuie să găsim un loc acolo unde temperatura este mai scăzută. Pentru că chiar dacă lumina nu lipsește complet, ea este parțială, în cazul acesta castraveții se pot alungi. Castraveții se alungesc foarte repede. Nici nu ne dăm seama cum îi găsim alungiți. De aceea trebuie să fim foarte atenți la corelarea temperaturii cu lumină. Dacă, de exemplu, nu este soare, atunci temperatura de 16-18 grade ar fi optimă. Dacă temperatura va fi de 25 de grade și soarele nu este în ziua respectivă, atunci există toate șansele ca a doua zi deja să ne găsim castraveții alungiți. Trebuie să avem mare grijă la acest lucru. Și încă un lucru foarte important este irigarea și fertilizarea castraveților. Aceste două proceduri trebuie efectuate regulat și la timp. Castraveții sunt foarte mari mâncăcioși și foarte mari băutori de apă. De aceea trebuie să le asigurăm castraveților noștri toate elementele necesare. În cazul acesta, pe parcursul sezonului putem folosi macerate pe bază de bălegar, pe bază de urzici, pe bază de alte plante. Indiferent ce plante am folosit, este foarte bine pentru că castraveților le plac foarte mult maceratele și, în general, castraveților le plac foarte mult îngrășăminte naturale pe bază de plante, pe bază de bălegar, pe bază de găinat și așa mai departe. Dacă nu aveți macerate, nu aveți posibilitate să faceți macerate, atunci cumpărați de la magazin acele îngrășăminte care sunt făcute din bălegar. Acel bălegar sau găinați granulat și folosiți la plantarea castraveților, adăugați la groapa de plantare. În general, atunci când castraveții se plantează, groapa de plantare se face mult mai mare decât trebuie. Ideal ar fi ca această groapă să aibă un volum de 10 litri. Adică ca și cum am putea îngropa o găleată de 10 litri în acea groapă și acea groapă se umple cu toate resturile vegetale, cu compost, cu vermicompost, cu iarbă cosită de gazon, cu bălegar, cu tot felul, dacă avem urzici, chiar și urzici tocate se pot pune acolo și apoi se pune un strat de pământ. Pentru că așa toate aceste resturi vegetale pe care le punem în acea groapă vor ajuta castraveții noștri să se hrănească în timpul sezonului. Așadar, dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că acesta vă este de folos și sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă mulțumesc pentru toate like-urile, pentru toate întrebările. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum. Apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!